elevi de la Miroslav. Agricol, da? Spun bine, Mihaela Rădălceanu. Într-adevăr, domnul Rânt a atins cel mai bine, din punctul meu, problema, pentru că, într-adevăr, mesajul pe care voi ați spus să-l transmiteți este tocmai acela de a preveni săvârșirea unor astfel de abuzuri. Într-adevăr, vă pot spune din experiența a 7 ani pe care desfășor în cadrul instituției Avocatul Poporului, că, într-adevăr, în mediul dumneavoastră, în mediul rural, sunt cele mai grave probleme de acest gen. Și o să vă întrebați de ce. Poate din lipsa de educație, poate din lipsa de informare, poate din, nu știu, vari motive, care, într-adevăr, în mediul rural sunt cele mai mari probleme de acest gen. La început a fost prezentat un material în ansamblu, da, care vizează o multitudine de drepturi și libertăți fundamentale pe care le are fiecare cetățean. Cred că cu toții știți că necunoașterea legii nu poate fi invocată de către nimeni, nici de către un anagram, o persoană care nu știe să scrie și să citească. Cu atât mai mult, copiii au nevoie de o protecție specială. S-a particularizat în această piesă de teatru tocmai pe protecția copilului, da? Un segment foarte sensibil și care, într-adevăr, trebuie să fie o preocupare a părinților în mod direct și nu numai a cadrelor didactice. Mulți dintre dumneavoastră o să spună că educația este în sarcina educatorilor pedagogilor, total greșit. Ei nu pot îndrepta ceea ce dumneavoastră oferiți acasă, potențial oferiți acasă. Ei sunt cei care doar orijează anumite conduite. Conduita esențială este în familie, se dobândește din familie, de aceea și vorba aceea populară, cei 7 ani de acasă. Ce au vrut copiii de astăzi să arate? Că, de fapt, au arătat unde s-a ajuns, da? Premizele care sunt? Sunt, una, fie copilul este abandonat și ajunge într-un centru de plasament, da? Fie copilul este abuzat într-o familie destrămată, da? Și ajunge la direcție. Când ajunge în grija asta, există două variante. Una, este trimis într-un centru de plasament și varianta a doua, ajunge la un asistent maternal. Într-adevăr, există anumite criterii pe care se selectează acești asistenți maternali și este obligativitatea Direcției Generale de Protecția Copilului să caute persoane care să aibă grijă de acești copii și să le respecte într-adevăr dreptul. Problema se pune dacă trebuie să se ajungă în o asemenea situație când putem de acasă, da, fie să nu ne abandonăm copiii, fie să avem o conduită care să dezvolte copilul în mod armonios, da, și să facă să se simtă bine alături de părinții lui. Gândiți-vă cum reacționați dumneavoastră într-o societate democratică când auziți că unul dintre cadrele didactice l-a jignit pe copilul dumneavoastră. Da? Vă deranjează de ce dumneavoastră, da? Sau ceilalți care ar putea să se ducească aceste abuzuri la adresa copilor, ar face. E deranjant, e umilitor pentru copil. Copilul are nevoie de toată afecțiunea și toată căldura unui părinte pentru a se dezvolta frumos. Săptămâna trecută mi-am desfășurat o activitate destul de amplă prin penitenciar. A fost oribil ceea ce am văzut. Am făcut anchete, am fost împreună cu baza unui proiect cu UNICEF-ul prin penitenciare și, sincer, am rămas consternată de ce am văzut, pentru că am ajuns și la centrul de reeducare din Bacău. Și mă întrebam cum acești copii pot fi readuși societății